Bună, eu sunt Ora de la Cel.ro și după cum bine știți, Xiaomi a lansat acum nu mult timp două telefoane, mai exact, Redmi 6 și Redmi 6A. Iată tot ce trebuie să știți despre cele două telefoane. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Redmi 6 este succesorul telefonului de anul trecut, Redmi 5, care vine cu îmbunătățiri. Mai exact, are o deblocare facială, un display de 18:9 și o cameră duală care este montată orizontal pe spatele telefonului, alături de senzorul de amprente. Pe de altă parte, Redmi 6A este succesorul lui Redmi 5A, care de asemenea vine cu un display de 18:9, dar lipsește camera duală și senzorul de amprente. Acum haideți să vedem ce găsim în cutia telefonului Redmi 6A. Dacă ne amintim bine de review de la Redmi 6, ar trebui să nu existe mari diferențe, așa că hai să vedem ce găsim înăuntru. Înăuntru găsim, ei bine, telefonul, cum ne așteptam, cărticica, încărcătorul, cablu USB și cheița telefonului, deci nimic în plus față de ce găseam la Redmi 6. Ambele telefoane au ecranul de 5.45 inch și o densitate a pixelilor de 295 ppi, amândouă fiind dual SIM și de asemenea cele două telefoane au sloturi dedicate cardurilor de memorie microSD. Redmi 6 vine cu un chipset MediaTek MT6762 cu un procesor Helio P22 octa-core și vine în două variante, una de 3 GB RAM și 32 GB memorie internă, iar cealaltă variantă vine cu 4 GB RAM și o memorie internă de 64 GB. Redmi 6A are un chipset MediaTek cu un procesor Helio A22 quad-core și vine cu o singură variantă, care este de 2 GB RAM și o memorie internă de 16 GB. După cum știm, ambele telefoane au slot pentru cardul de memorie microSD și acceptă carduri până la 256 GB. Atât Redmi 6 cât și Redmi 6A, la partea de conectivitate, au opțiunea de Bluetooth 4.0, Wi-Fi, GPS, porturi micro-USB și jack-uri pentru căști. Ambele telefoane au o baterie de 3000 mAh. Pe partea de optică, Redmi 6 are o cameră duală pe spate, principala fiind de 12 megapixeli, iar cea din urmă fiind de 5 megapixeli, iar selfie camera este de 5 megapixeli cu o deschidere de f2.2. Redmi 6A are o singură cameră de 13 megapixeli cu o deschidere de f2.2, ce vine cu opțiunea de autofocus. Camera din față are 5 megapixeli, care vine cu opțiunea de portret pentru selfie-uri și videocall-uri. Dar comparând prețul celor două telefoane, Redmi 6 se află în momentul review-ului la prețul de 649 lei, în timp ce Redmi 6A costă 549 lei. Nu putem spune că este o diferență substanțială. În condiții de iluminare bună, telefonul reușește să scoată un nivel de detaliu acceptabil pentru gama lui de preț. Contrastul și saturația culorilor sunt de asemenea și ele bune, iar granulația este mică. Acum vorbind doar despre Redmi 6A, putem spune că este un telefon de buget ce arată destul de bine, ce vine cu Android 8.1 Oreo, cu MIUI 9 și update rapid la MIUI 10. Designul general este similar, însă senzorul de amprentă de pe partea din spate este absent. În teorie, acest telefon Redmi 6A ar trebui să ofere o autonomie mai mare decât Redmi 6, astfel putând să stea până la 2 zile departe de priză la o utilizare medie. În testele noastre sintetice, telefonul Xiaomi Redmi 6A s-a descurcat exact cum ne așteptam. În Geekbench a scos 809 puncte în single core, iar în multicore a scos 2324 de puncte. Iar în Antutu a scos 59.906 puncte. Telefonul, în majoritatea jocurilor, se mișcă decent, iar în experiența noastră cu PUBG, pe detaliile minime, am avut parte de unele sacadări. În concluzie, telefonul Xiaomi Redmi 6A este un telefon ce se descurcă decent pentru sectorul lui de preț și îl putem folosi cu încredere pentru social media. Ca alternative la acest telefon avem Samsung Galaxy J3 2016, dacă ne dorim un telefon de la un producător mai cunoscut, și telefonul Xiaomi Redmi 5, care are un display și o baterie mai mare. Atât pentru astăzi, eu sunt Ora. Pentru linkuri utile precum și prețul actualizat, nu uitați să verificați descrierea. Până data viitoare, o zi frumoasă!